Salut! Eu sunt Ștefan Filip și sunt fondatorul Rivo, agenție imobiliară care schimbă regulile jocului în orașul Bacău. Când am intrat în imobiliare și eu am avut foarte multe semne de întrebare. Dacă o să meargă, dacă o să mă descurc, dacă o să fiu destul de bun, dar am realizat că în realitate cei care reușesc sunt cei care nu se dau bătuți și exact de astfel de oameni am nevoie în echipament. Suntem o echipă tânără, motivată și cu obiective mari și facem imobiliare profesionist, corect și eficient. De ce ai nevoie de un coleg nou? Pentru că Rivo crește rapid și avem nevoie de oameni care să crească alături de noi. Nu căutăm pe oricine, ci pe cineva care își dorește mai mult de la viață, vrea să câștige mai bine și este dispus să învețe și să muncească pentru asta. De ce fel de coleg ai nevoie și de ce? Avem nevoie de oameni motivați, cu energie pozitivă și care nu se dau bătuți la primul nu. Dacă îți place să înveți, să te dezvolți și să ai libertate în ceea ce faci, atunci locul tău este lângă noi. Ce anume va face acest nou coleg? Pe scurt, va face bani, dar nu din nimic, va trebui să învețe să găsească proprietăți, să vorbească cu oamenii, să negocieze și să închidă tranzacții. Va crea relații pe termen lung și va ajuta oamenii să-și găsească locuința perfectă. Cum și de către cine și în ce condiții va fi el instruit? Nu trebuie să ai experiență, îți oferim noi tot ceea ce ai nevoie, de la training personalizat la suport constant, ai mereu pe cineva lângă tine. Succesul tău este și succesul nostru. Cum îi se asigură lui rezultativitatea? Nu te aruncăm în apă fără colac. Ai un sistem clar de lucru, mentorat constant și bonusuri care să te motiveze. Dacă ești serios și muncești, vei câștiga foarte bine. Ce trebuie să cunoască și să facă? Să fii deschis la învățare, să vorbești frumos, să fii organizat și să fii pus pe treabă. Dar cel mai important este să vrei să faci parte dintr-o echipă de oameni care gândesc pe termen lung și să ne împărtășești valorile precum respectul, educația, evoluția și onestitatea. Dacă te regăsești în ceea ce am spus până acum, lasă-ne un comentariu, lasă-ne un mesaj privat sau cum îți dorești tu să ne contactezi și hai să ne cunoaștem. Rivo nu este doar un job, este o oportunitate reală de a schimba viața.